Salut din județul Prahova, de pe raza localității Cheia, foarte aproape de Vălenii de Munte și Brașov, într-o zonă care a fost afectată de doburături de vânt la începutul lunii februarie 2020. Ceea ce vedeți în spatele meu, un scenar apocaliptic pentru mulți alții, este un fenomen natural care apare cu o anumită ciclicitate. În România am avut doburături de vânt și în 2017 și în 1996. Istorie. Însă, e bine de știut că aceste doborături de vânt nu se întâmplă doar în România, ci se întâmplă cu precădere în țările din centrul și nordul Europei, acolo unde predomină plantațiile de rășinoase, în mod special de molid. De ce se întâmplă ele? Explicația stă în primul și în primul rând în morfologia rădăcinii molidului, adică în modul în care arată și se dezvoltă rădăcina molidului, pentru că ceea ce vedeți în spatele meu, până în 5 februarie 2020, era o pădure veritabilă de molid cu câteva exemplare de fag, ambele specii cu rădăcină trasantă. Revin la molid, specia dominantă din zona montană, inclusiv în această zonă Cheia Măneciu. Deși exemplarele arborii pot ajunge la 20, 30 și mai mult metri înălțime, rădăcina cu dezvoltare trasantă pătrunde foarte puțin în sol, de ordinul zecilor de centimetri, 50, 60, 70 de centimetri în profunzime. Adică se dezvoltă foarte mult pe laterală și foarte puțin în adâncime. Or, în acest context, când apar, se manifestă curenți puternici de apă, vârtejuri, vânturi cu peste 100 de km la oră, aceste păduri devin vulnerabile. E suficient ca undeva în cuprinsul pădurii să pătrundă această vijelie, să o numim, să antreneze, să angreneze și să doboare câțiva arbori care la rândul lor vor dobărâ vecinii, într-un așa numit efect de domino. Ce facem mai departe? Păi, e simplu. Colegii de la ocoalele silvice din țară, unde au apărut aceste fenomene, acționează cu prioritate în sensul că extrag toți arborii, extrag tot lemnul de pe această suprafață și îl valorifică cât mai repede. Cât mai repede ca să nu fie afectat de insecte, de gândaci și de scoarță. Am văzut și aici în zonă mai multe curse feromonale și, de asemenea, de a repune în valoare suprafața respectivă. Pentru că, uite, ne aflăm la 2 ani de la catastrofă și deja în jurul meu văd puieți de molid plantați, mai văd asemenea puieți de fag rezultați din regenerare naturală. Ceea ce va asigura categoric continuitatea pădurii în această zonă, adică peste câțiva zeci de ani, ba chiar mai puțin din 5 ani, peste 5 ani vă garantez că pădurea începe să se vadă din drumul ce leagă Vălenii de Munte de Brașov. E bine știu de asemenea că ceea ce vedeți în stânga și dreapta mea sunt așa numitele martoane, adică resturile rezultate din procesul de exploatare, adică după ce au scos buștenii din această suprafață, aceste crengi, crăcuțe mai subțiri, au fost poziționate de așa manieră încât să eliberăm locul pentru a planta specii de molid, dar pot fi introduse și alte specii și e bine de știut că în cele mai multe din cazuri se intervine și cu, acolo unde e sigur, unde condițiile de teren permit, intervenim și cu puieți de brad, larice, ba chiar și zâmbru în zona montană, un caz mai rar întâlnit pe care l-am văzut recent în județul Harghita, pe raza localității Zetea. Specii care au rădăcină pivotantă, adică cu dezvoltare în profunzime, care să vină să consolideze cu ghilimelele de rigoare aceste păduri de molid. În concluzie, haideți să nu ne mai alarmăm degeaba când vedem asemenea catastrofe cu ghilimelele de rigoare. Sunt, încă o dată spun, efectele unor procese naturale atunci când sunt înregistrate, să spunem, sunt înregistrați curenți cu viteze mari, 100-150 de km la oră, care apar în asemenea păduri de molid pe care le culcă la pământ. Nu vă mai alarmați degeaba, întrebați silvicultorii, vă garantez că sunt mulți care au disponibilitatea de a vă explica cu subiect și predicat ce se întâmplă și care sunt pașii ce urmează. Pentru că nu e așa,
Când vă doare măseaua, mergeți la stomatolog. Când vi se strică mașina, mergeți la un service auto. Așa că atunci când aveți curiozitatea de a afla mai multe despre păduri, întrebați silvicultorii, pentru că suntem cu ordinul zecilor de mii în țara asta și vă garantez că mulți dintre aceștia au disponibilitatea și plăcerea de a vă explica din tainele meseriei noastre. Salutări de la Cheia!